Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit! Sunt Anca de la Ancuța Tarot. Vom face, ca de obicei, o etalare pentru dumneavoastră în care vreau să văd dacă mai merită sau nu să mergeți mai departe cu acest om, dacă mai merită sau nu să mai așteptați, dacă mai merită sau nu, dragii mei, orice doriți dumneavoastră să se mai întâmple în viețile dumneavoastră cu el sau cu ea. Ca de obicei, am să spun, este o etalare generală. Astăzi vom face o etalare direct, fără să mai folosesc neapărat energiile, pentru că vreau să văd exact care este situația între dumneavoastră și această persoană sau ce se întâmplă la distanță de dumneavoastră în viața acestei persoane, în caz că nu sunteți încă într-o relație apropiată sau nu mai comunicați. Și, drăguților, haideți să vedem ulterior ce ne spun aceste cărți. Astăzi folosesc tarotul labirintului și vom vedea împreună, drăguților, care este situația. În mod deosebit vreau să vedem dacă ceva se mai mișcă, mai merge înainte, dacă mai merită. Fix cuvântul, astăzi este acea energie de a vedea dacă mai merită, dragii mei, să mai investiți orice. O lacrimă, timp, dragoste, așteptare sau pur și simplu orice fel de energie în relația cu acest om. Despre asta vreau să vorbim astăzi, în mod deosebit, așa că am să fac o etalare în care sper să răspundem la toate întrebările. Haideți să vedem, dragii mei, ce iese și ce ne spun cărțile. Am început cu zodia Gemeni, Capricorn, Pești, avem aici și Racul, dragii mei, avem Vărsătorul, am Fecioară, Scorpion, Balanță și am aici Leu. Și din nou, la sfârșit, Fecioară, Capricorn sau Taur. Bun, haideți să vedem, iubiții mei, am să mișc un pic măsuța, ca dumneavoastră să vedeți cărțile, așa încât să o vedeți fiecare, să le vedeți foarte bine, dragii mei. Ce se întâmplă cu această persoană? Sau mai bine spus, dacă merită sau nu, pentru că despre asta vom vorbi, dragii mei, mă întorc din nou la cuvântul a merita. Mi-a venit mie așa din cap o energie, hai să vedem care e situația cu ce mai merită sau nu persoanele astea din partea dumneavoastră. Drăguților, am început cu diavolul. Diavolul mie aici îmi spune că e vorba de o legătură de toxicitate, o legătură extraordinară, o codependență, o dependență, sau cum vreți să o numiți, cu această persoană din trecutul dumneavoastră pentru mulți. Da? Este cineva aici care v-a încântat, exact ca și diavolul, după care s-a adeverit că a existat o toxicitate maximă. Maximă pentru că văd aici că, deși a venit cu o ofertă de dragoste la acel moment, evident și diavolii se pot îndrăgosti, dragii mei, și persoanele rele se îndrăgostesc, dar nu se țin de cuvânt, evident, ulterior, văd aici că această persoană v-a ascuns multe lucruri. În momentul în care apare diavolul și luna în 100 de metri pătrați în tarot, ceva, dragii mei, nu este apă curată de rău, da? Deci eu văd aici că, sincer, ați luptat foarte mult pentru această relație. Acest om a venit cu o mare ofertă, cu ceva ce n-ați putut să rezistați, dragii mei, după care ceva s-a întâmplat și ulterior, de la această energie a lunii de emoții negative, de dualitate, pentru că văd în omul ăsta un om foarte atractiv sau o femeie foarte atractivă, dar care ascundea aici, știți cum e? Mărul albei ca zăpada, mărul cu viermele înăuntru, da? Deci, noastră ați văzut frumusețea de afară, dar în interior n-ați simțit ce urma să se întâmple și nici nu ați vrut să credeți unii dintre dumneavoastră, dragii mei, decât după întâmplarea acestui eveniment și, evident, sunteți și suflete pereche aici, cine era această persoană, ce a vrut, de fapt, de la viața noastră și de ce s-au întâmplat lucrurile acestea. Haideți să mergem mai departe. Deci, văd că ați luptat pentru această relație, ați luptat să păstrați această persoană într-o formă sau alta, după care, în final, ați renunțat pentru că v-ați dat seama că ați oferit inima și sufletul dumneavoastră pe tavă, mult prea repede și unei persoane care, de fapt, nu v-a dat aceeași încredere. Simt aici că aveți foarte multe regrete pentru această oportunitate pierdută. Ați încercat să îndreptați lucrurile cu această persoană, ați încercat să vorbiți cu ea, ați încercat să aveți un dialog. Poate că pe mulți aici v-au lăsat la greu chiar atunci când nu vă așteptați, dragii mei. Pentru că vă că ați trecut prin niște evenimente foarte triste și mulți aici erați singurii care ați pus această casă, această relație pe picioare și aceste persoane doar au profitat. Au profitat pentru că nu erau chiar singurei. Pentru mulți, dragii mei, simt aici că această persoană mai umbla cu cineva. Sau dacă nu era vorba de o a treia persoană fostă sau viitoare, este clar vorba de faptul că cineva se băga oricum între dumneavoastră și întotdeauna și-a spus punctul de vedere și a spus părerea sau poate chiar, nu știu, un prieten foarte bun sau o prietenă foarte bună care se dădeau, dragii mei, prieteni, da? Dar erau șerpi de la sânul acestei persoane. Simt aici că v-au adus foarte multe supărări și este încă ceva nerezolvat între dumneavoastră și el sau ea. Fiecare a aruncat cu piatra spre celălalt, v-ați acuzat reciproc și ați ajuns aici într-un război inutil din cauza la persoanele din jur.
Simt că pentru mulți, nu pentru toată lumea, luați doar ce rezonează, iubiții mei, cineva aici a ales un alt drum sau o altă persoană în locul dumneavoastră și acum vă simțiți pur și simplu nefericiți. Vă simțiți nefericiți pentru că dumneavoastră n-ați făcut niciodată ceea ce această persoană a făcut cu dumneavoastră. Știți cum e? Fiecare arată ce are în suflet, fiecare se poartă așa cum a fost educat, fiecare în final, dragii mei, cum era pe limba lui piere, da? Deci eu cred aici că această persoană poate chiar a încercat să fie la un moment dat puțin egoistă, dominatoare sau a luat de la dumneavoastră toată această dragoste și energie și v-a lăsat vlăguiți. De altfel, diavolul înseamnă de multe ori vampirul energetic, tipica persoană, dragii mei, care vine spre cineva doar ca să îi ia tot ce are, începând de la energie, de la bucurie, de la sănătate, până la alte lucruri materiale. Eu cred că ați vrut să dați un pas înapoi, dar nu ați mai putut pentru că deja erați băgat în aceste mreje. Deja erați îndrăgostiți, deja erați dispus să faceți multe lucruri pentru această persoană, iar pentru dumneavoastră pământul va fugi de sub picioare. Spun asta pentru că vă văd aici niște necazuri în care această persoană v-a lăsat și a plecat. Parcă ați avut ceva de plătit în urma lui sau poate la un moment dat a trebuit să închideți o firmă sau poate cineva aici a trebuit să vândă o casă sau în momentul ăsta ca să fiți bine, trebuie să despăgubiți această persoană ca dumneavoastră să vă recuperați ceva. Nu știu, poate ați fost la un moment dat căsătoriți și ca să fie bine și pace, trebuie să dați bani acestei persoane, ori să vă lase casa, ori să vă lase în pace, ori să împărțiți în jumătate ceva ce aveați amândoi. Deci văd aici niște energii de război totale care, dragii mei, au nevoie de un mare echilibru, de o mare putere, de o mare maturitate, pentru că văd aici că dumneavoastră ați dat toate aceste lucruri, iar această persoană s-a purtat ca un copil de 15 ani, da? Deci simt că ceva negativ s-a terminat totuși în viața dumneavoastră, pentru că această parte de aici este toată vulnerabilitatea, dragii mei, pe care ați arătat-o în fața acestei persoane. Și evident totul vine din destin, da? Nu este vorba aici numai de faptul că erați suflete pereche, ci de faptul că și destinul, într-o formă sau alta, v-a făcut să plătiți ceva care trebuia plătit și închis. Ce mai văd? E că după ce se termină toată această negativitate în perioada următoare, că despre asta vorbim astăzi, dragii mei, dacă mai merită sau nu să mergeți mai departe, să vă împăcați, să-l așteptați, să comunicați. Spun asta că pentru mulți aici văd într-adevăr o răceală a acestei relații, o terminare a acestei relații. Faptul că nu mai vorbiți unul cu altul, faptul că vă evită această persoană. Poate chiar va arunca pisica în curte, cum se spune, că dumneavoastră ați făcut și ați drept și din cauza asta el a plecat. Că vă purtați așa și că aveați gura mare și că nu v-ați purtat frumos și că nu i-ați dat ce-a vrut și din cauza asta a plecat la altcineva. Că zona lui de confort e sfântă, iar dumneavoastră pentru mulți aici a fost o situație de distracție sau o aventură în viețile lor. Simt asta pentru mulți pentru că văd aici, dragii mei, că atunci când n-ați fost alesul sau aleasă aceste persoane și după dumneavoastră sau în timp ce era cu dumneavoastră pentru mulți a continuat să se vadă cu altcineva sau v-ați schimbat pe altcineva, nu a fost trădare mai mare pentru dumneavoastră în toată această existență, da? Eu cred că i-ați arătat într-o formă sau alta ce greșeală a făcut atunci când v-a lăsat, dar persoana asta este atât de orgolioasă și atât de orbită de persoana sa că nu vede clar ce se întâmplă, da? El a crezut aici sau ea a crezut, dragii mei, că ori să vă enerveze, ori să vă oftice, cum se spune, vai ce bine sunt astăzi, vai ce bine duc și uite ce bine mi este fără tine. Lucru care nu este deloc adevărat, pentru că eu văd aici că această persoană, deși vrea să pară că e fericit, de fapt nu este atât de fericit cum pare și nu e nici atât de convins, dragii mei, că vrea să rămână acolo unde este. De ce? Pentru că mulți au avut surpriza să se vadă și ei, cum se spune, încă e bărați, da? Să se vadă aici pur și simplu prinși dintr-o capcană. Pentru că multe din persoanele astea care s-au arătat bunii samariteni cu ei, de egal că sunt foste actuali sau, eu știu, persoane care din cauza cărora dumneavoastră nu sunteți împreună cu acest om, în final l-au judecat ca pe hoții de cai. În final, această persoană n-a mai avut timp de gândire, este clar că și-a dorit acea șansă de a recupera ceva din viața sa din trecut sau a ajunge să-și împlinească poate niște obligații pentru mulți. Spun asta pentru cei care știți că erau căsătoriți, dragii mei, și au băgat scuza aceea cu copilul, casa, banii și masa. Dar trecând peste această situație pe care o au oricum, e că ceva aici nu le merge bine. Ceva s-a întors cu sus în jos și această persoană trece printr-o schimbare. Dragii mei, am aici moartea, deci fenomenală schimbarea. Și moartea și marea preoteasă. Deci o schimbare fenomenală pentru că acest om în final a fost biciuit de propria alegere. A fost condamnat de oamenii în care el atât de mult a crezut și pentru care v-a vândut sau v-a schimbat. Simt că în perioada următoare, ce merită, evident, dacă merită sau nu merită, văd că această persoană începe să deschidă ochii. Când spun că începe să deschidă ochii, această schimbare, dragii mei, e ca și cum dintr-o dată cineva îl scoate, exact ca în filmul acela Matrix, dintr-o cameră și arată că afară, de fapt, nu există nimic,
că nu există lumea pe care l-a văzut-o, nu e minunăția care și-a imaginat-o și ajunge cu picioarele pe pământ. Lucru care, drăguților, dumneavoastră îi l-ați spuse, dumneavoastră care sunteți inteligenți și vedeți în viitor niște lucruri, pentru că mulți aveți, dintre cei care mă ascultați, foarte multe haruri și intuiție și vise premonitorii și ați trăit situații paranormale și ați trăit situații extreme de viață. I-ați spus, vezi că o să se întâmple asta și asta și așa o să ți se facă și așa o să ți se spună. Nu v-au făcut caz și s-au ars. Ei, deși costă să recunoască, credeți-mă, dragii mei, că se gândesc profund acum, noaptea, într-o formă sau alta, la ce ați spus, la ceea ce ați indicat și această persoană nu v-a făcut caz. Da? E ca și cum îi spunea, ai grijă că acolo trece trenul. El nu vede bariera și lovește trenul. Deci exact asta este senzația, dragii mei. Ăsta este sentimentul profund pe care această persoană îl trăiește astăzi acolo unde e. De ce? Pentru că de dragul la multe lucruri, mai puțin a inimii sale, care într-adevăr poate la acel moment se îndrăgostise de dumneavoastră, a dat totul pe alte lucruri care lui s-au părut mai importante decât iubirea dintre voi doi. Ce văd că este pe suflet este clar. Nu, și e convins, dragii mei, e convins aici ca popa la biserică că nu va fi ușor de iertat, nu va fi ușor de înțeles. Pentru că dumneavoastră ați fost bun și vă costă foarte mult ca să înțelegeți ce a vrut această persoană de fapt să facă în viața sa. Nu ați înțeles niciodată de ce a ales altceva, de ce a arătat atâta lipsă de maturitate, de ce într-o formă sau alta v-ați simțit înjunghiați, dragii mei, metaforic vorbind, evident, pentru că dumneavoastră ați adus cea mai mare căldură, acolo unde el poate a pus într-o formă sau alta, cum se spune, cuțitul în rană, da? Deci eu cred că transformarea asta extraordinară care o aduce aici moartea acestei persoane este ceea ce, dragii mei, da, va merita într-o formă sau alta să mai aveți o ultimă discuție cu el, să mai aveți o întâlnire, să mai așteptați un mesaj sau să vreți să faceți mai mult. E ca acea șansă, ultima șansă care se dă într-o formă sau alta, pentru că simt aici că această persoană vine spre tine pentru a te surprinde plăcut, pentru a face lucrurile bine, pentru că a înțeles aici că toată această confuzie și toată această dragoste pe care tu i-ai dat-o e ceea ce de fapt l-a făcut să piardă această partidă cu tine. Și să știți că nu e nimic rău în a spune că această partidă a fost de fapt partida vieții lui. Pentru că ceea ce i-ai adus tu și i-ai aportat aceste persoane, nicio altă femeie sau bărbat înainte nu i-a făcut și nu i-a dat. Vă văd aici că v-ați sacrificat foarte multe și probabil... Această persoană a înțeles, dragii mei, într-o formă sau alta, că nu poate să meargă prin viață și să lase victime peste tot pe unde calcă. Că dacă cineva cândva undeva l-a iubit și l-a iertat, nu se va întâmpla lucrul ăsta la nesfârșit. Eu cred că e foarte clar că această persoană va încerca să facă multe schimbări. Simt aici că nu va fi o decizie ușoară pentru că el, într-o formă sau alta, poate și-a aranjat lucrurile diferit. Poate a crezut că nu o să se mai întoarcă, a crezut că nu o să mai fie nevoie să mai vorbească, să mai explice, să dea niște explicații, mai bine spus, de suflet. Iubiții mei, văd aici clar că persoana aceasta va încerca într-o formă sau alta să revină. Va încerca să revină. Eu nu spun aici că va reuși sau că nu să-i vei deschide ușa sau că vreți să-l mai auziți sau să-l mai vedeți. Dar cred că această șansă pe care aici viața i-o dă e pentru că după această cugetare mult timp și statul acesta în liniște, pentru că vedeți dumneavoastră, statul în liniște, gânditul la rece, felul în care tu îți dai seama cum s-au petrecut lucrurile în viața ta, e exact ca acea peliculă, cum se spune, acel film pe care îl vezi înaintea morții, așa a văzut și el toată viața cu dumneavoastră și a dat seama ce mult a pierdut și cât ar fi putut să facă dacă ar fi stat lângă dumneavoastră. Și știți cum e? Nu trebuie neapărat să te despartă oameni, nu trebuie să te despartă distanța. Dacă cineva te iubește, face pe dracu în patru și vine să te caute sau să te vadă, sau cel mai frumos, să se mute, să stea cu tine și să te ocrotească și să te iubească. Pentru că eu simt aici că mulți ați încercat să-i dați exact acea relație solidă, frumoasă și acel sprijin pe care persoanele dinaintea dumneavoastră nu i le-au dat. Spun asta pentru că simt că aici mulți au trecut poate prin divorțuri dificile, poate au avut lupte de dat pentru custodia copiilor, poate la un moment dat au pierdut bani, au pierdut proprietăți, au pierdut legătura cu familiile lor de dragul persoanelor din trecut, care evident n-au făcut decât să-i pedepsească și să le aducă lucruri negative. Pentru o mică parte, nu pentru toată lumea, dragii mei, văd aici că și copilăria și-a pus amprenta, lucruri pe care le-am mai spus și în alte etalări, pentru că de multe ori venim cu niște stigme. Stigme, nu știu dacă sună atât de bine românește stigmă. Să spunem semne, lucruri care ni se împământează, dragii mei, lucruri care ni se încrustează, cred că ăsta este cuvântul, în mental de când suntem copii. Lucruri total greșite. Poate vedem tipare greșite la părinții noștri, poate vedem comportamente sau poate mulți aici au teama aceea că dacă părinții nu le-au stat împreună sau dacă cineva în familie a făcut ceva rău și ei vor călca în același loc sau vor face aceleași lucruri. Și toate aceste frici, dragii mei, pentru că avem aici și fricile în acest top de spade,
blocajele acestei persoane vin poate de mult din trecut, nu neapărat de la persoanele dinainte, cât din ceea ce au fost în copilărie și în tinerețe. Este foarte important ca aceste persoane să fie luate în cerci cu dragoste. Eu nu spun aici că dumneavoastră trebuie să le iertați sau să faceți eforturi supranaturale sau să mai dați șanse nepotrivite. Nu. Eu vreau doar să spun că ar trebui cu maturitatea care vă caracterizează doar să încercați să înțelegeți de ce acest om a făcut ce a făcut sau într-o formă sau alta să-i dați dreptul la cuvânt. Atât, nimic altceva. Pentru că tema de astăzi era ideea dacă merită sau nu și pentru mulți dragii mei eu cred că merită această investiție pentru că văd aici la final un sincer, un 6 de bâte și un rege de monede care mie îmi spune că persoana asta ar vrea într-o formă sau alta să vină cu anumită securitate. Ar vrea într-o formă sau alta să vină cu ceva solid, cu ceva palpabil, dragii mei, să spună ce are de spus într-o formă în care până acum n-a mai spus-o. Să se confeseze, să vină cu sinceritate și atunci automat măcar să fie ascultat, nu spun neapărat acceptat de dumneavoastră. Deci pentru mulți aici simt că vă veți da aceste șanse, simt că va merita într-o formă sau alta, poate să deschideți din nou brațele acestei persoane, aceste relații, evident pentru cei care considerați că mai aveți de ce. Drăguților, aceasta a fost etalarea. Haideți să vedem și literele. O să scoatem ca de obicei litere și mai scoatem una sau două. Ca să avem așa, cum se spune, cât mai multe. Eu tot încerc să le amestec, de multe ori ați văzut și dumneavoastră. Fără să vreau, ies și mai scoatem două. Gata. Atât, ca să fie destule. De ce? Pentru că o să vedeți. Multe se repetă. Ia uitați. Avem doi de N. Deja un N scot. Avem așa, dragii mei. Avem N, M, Q. Haideți că le scot pe măsură ce apar, dacă apar. Avem W. Avem litera P. Avem litera F. Avem litera C. Avem litera G. Avem litera A. Litera S, uitați, G-ul să repetă, îl dau deoparte, avem litera K și litera O. Deci, drăguților, chiar multe litere, eu sper să corespundă cu cât mai mulți la cei la care v-ați gândit dumneavoastră. Aici cred că par la fel, dar să știți că ăsta este P și ăsta este F. Cred că de la cameră mi se păreau mie că erau doi de P. Da, deci, iubiții mei, eu sper să corespundă cu cât mai multe persoane inițialele numelor lor aceste litere care ne-au ieșit astăzi și mă bucur că au ieșit foarte multe și destul de diversificate. Dacă v-a plăcut etalarea, vă rog like-uri, comentarii, sugestii, abonați-vă, dați pe clopoțel. Cei care doriți etalări private, cu toată dragostea vă aștept la numărul de telefon de aici, de pe măsuță, sau la mail-ul și numărul din descriere, că le aveți și mai jos în descrierea acestui video. Vă aștept cu drag data viitoare. Nu uitați că vă iubesc și ne vedem cu drag. Vă pup! Pa, pa!